Bună ziua, sunt profesor Cristina Popa, expert realizare resurse educaționale deschise în cadrul proiectului CRED. Astăzi vom vorbi despre măsura versurilor discursului liric. Materialul se adresează elevilor de clasa a șaptea de la școlile și secțiile cu predare în limba maghiară. Priviți imaginile! Ce au în comun instrumentele din imagini? Toate aceste obiecte sunt instrumente de măsurat. De exemplu, cu ajutorul ceasului măsurăm timpul, iar cu ajutorul vitezometrului măsurăm viteza cu care se deplasează o mașină. Putem măsura versurile unei poezii? Unele versuri sunt scurte, altele sunt lungi. Cum demonstrăm? Utilizăm vreunul dintre instrumentele din imaginile anterioare? Poate ruleta? Sau poate măsurăm cu pasul? Cred că cel mai potrivit ar fi să numărăm silabele din fiecare vers pentru a afla măsura versului. Și ne putem folosi și de degetele mâinii pentru a nu uita numărul silabelor. Poezia folosește în general sonoritatea cuvintelor, regulile de versificație, strofă, vers, măsură, rimă, rit. Imagini artistice inedite. Pentru a transmite și provoca, emoții, stări, sentimente cititorului, ascultătorului, adică receptorului mesajului. Să observăm numărând. Să nu uităm de degete. Somnoroase păsărele, opțilabe, pe la cuiburi se adună, tot opsilabe, se ascund în rămurele opt silabe noapte bună patru silabe doar is voarele suspină opt silabe pe când codrul negru ta ce opt silabe dorm și flo ri len gră di nă, deși len se scrie cu cratimă, pronunțăm într-o singură silabă, deci 8 silabe, dormi în pa patru 4 silabe. Așadar, măsura primelor trei versuri este aceeași, 8 silabe, iar celui de-al patrulea este de patru silabe. Să continuăm cu altă strofă. Și să nu uităm de degete. Zori de zi, u, se, re, var, s, pe, pe, se, la, na, tu, ră. 16 silabe, prevestind un soare re, dulce, cu lu, și căldur. De asemenea, tot 16 silabe, în cu rând și el apare pe orizontul aurit. Avem aici pe o, într-o singură silabă, 15 silabe, sorbind roa -a di -mi -ne de pe câmpul în verzit. Aici avem tot 15 silabe. Așadar, măsura primelor două versuri este aceeași, de 16 silabe, iar a ultimelor două de 15 silabe. O altă poezie. Le oaică tânără iubirea mi-a sărit în față, mă pândise în încordare mai de mult. Le oaică tânără iubirea. 9 silabe. mi-a sărit în Față, mia, într-o singură silabă, deci șase silabe în total. Mă pândi sen în corda re, sen, iarăși se pronunță într-o singură silabă, 8 silabe, mai de mult. 3 silabe. Observăm că măsura variază. 9, 6, 8, 3 silabe. Vă propun să exersați singur sau împreună cu un coleg. Citiți fragmentele din poeziile de mai jos. Apoi, indicați măsura versurilor, observând dacă aceasta este constantă sau dacă variază. În lumea asta sunt femei cu ochi ce izvorăsc cântei, dar oricât ele sunt de sus, ca tine nus, ca tine nus. Stă caraiman un negurat, moșneagă în veci cu fruntea sus, slăvitul zilei împărat, încet se lasă spre apus. Și o altă poezie. Când am fost mare, zice copilul, bunica îmi spune că odată fetiță ca și noi erai, că ai avut și tu păpușă și cu păpușa te jucai. Puteți opri filmul pentru a număra silabele. Lectura plăcută! Succes!